alături de el a plecat și administratorul stadionului. Costurile cu clubul municipal de fotbal sunt destul de majore, depășesc $500.000 de euro, chiar pe 600-700.000 de euro pe an. Și dacă ne uităm la ce se întâmplă în oraș și ce necesități avem, are o glumă. E ușor de can ce se întâmplă acum legat de acest subiect. Eu am propus pur și simplu să mai optimizăm din costuri, să mai tăiem din costuri și să... Astăzi am fost la club la ora 9 dimineața, am și vorbit cu fotbaliști, am spus că cine vrea să plece, este liber să plece chiar de astăzi. Pentru că obiectivul fiind ratat, nu am niciun interes să țin acolo jucători cu salarii mari și așa mai departe. Deci am transmis un mesaj foarte serios că vreau să reconstruim, pe tineret, pe juniori, pe... Obiectivul fiind ratat, nu are sens să ne mai batem în cap. Și să încercăm să scădem aceste costuri de 600-700.000 de euro pe an. Dacă între persoanele care dumneavoastră spuneați este Marcel Bușcu, foarte bine, este liderul galeriei. Dacă nu va reuși să ia examenul pe post, pe unul dintre cele două posturi, va pleca. Asta e. Marcel Bușcă, pe mine personal, la ora asta, nu mă interesează deloc. Dacă vreți să matriculați la noastră la PSD, sunteți gata să o faceți liber, să o faceți cum vreți noastră. Luați-l, are o armată întreagă după el și poate că vă va aduce voturi multe. Pe mine nu mă interesează acest cancan astăzi. Și dacă ar fi fost după mine, vă spun eu că acum 2 ani de zile puneam lacătul pe stadionul ăla. Puneam lacătul, băgam dezinsecție, teratizare acolo, curățenie, aduceam niște freuri să sfințească locul și puneam din nou. Dar n-am vrut să o fac pentru că sunt 300 și de copii acolo, totuși, copii care fac fotbal. Și pentru ei n-am făcut-o. Nu pentru ce se întâmplă la echipa mare. Că nu se întâmplă nimic acolo, vă spun. Și nici nu s-a întâmplat nimic și... Mulțumesc. Cu paza stadionului, cine se va ocupa? Tot cine se ocupă și de paza primăriei. Aici au fost 3 persoane, aici, cu cutiuța asta mică, stăteau cu masa noastră, stăteau la televizor. Acum e o cameră video și o alarmă. Nu e nicio problemă. De un an de zile a săgit cineva ceva o problemă la restul la primărie, nu. Merge foarte bine. Și celelalte 2 persoane cu ce se ocupă? Acum, sincer să vă spun, nu știu exact cu ce se ocupă. Noi avem mulți angajați la primărie. Nu știți dumneavoastră cu ce se ocupă celelalte 2 persoane? Probabil că instalații, probabil că repară, broaște, uși, iale, nu știu. Da, sunt angajați în instituții, fac tot diverse uși la stilistică. Și cine o să le facă? Rămâneți chiar dumneavoastră singur cu toate? Cine se va ocupa de toate? Cine se va lungi terenul? Cine... Auziți, să știți că vă mai spun ceva, domnul, vă mai spun ceva. Deci eu am fost acum 2 ani în deplasări cu echipele, la Bighiu, la unde dracu mai fost, că nici mai știu, pe niște comune de-astea. Dom'le, am dat cu boata după vaci și după oi ca să se elibereze terenul, să poată să joace fotbal. Deci, bă, dacă dumneavoastră știți ce se întâmplă în divizia C, în alte locuri unde mergem, ăia vin desculți, domnule, la stadion. Vin desculți. Unii vin și aruncă șorțul de bucătari pe la nu știu ce bir, își aruncă, se spală de mici și de ceafă de porc și intră pe teren și joacă fotbal. Cine bani? Aia e la zonă. Nu. Noi avem veleități de mare club. Ne-am spus astăzi, domnule, dacă vreți să plecați la Barcelona, la Real Madrid, la Dinamo, la Steaua, sunteți liberi de contract. Eu vă dau liber să plecați când vreți, chiar și astăzi. Deci unii poate că își doreau să plece și erau prinși de contractele noastre, înțelegeți? Și atunci eu astăzi le-am dat freedom. Domnule, sunteți liberi să Domnul Popa, dar știți că în ianuarie sau februarie un scouter din Timișoara a plecat cu 2 elevi din Reșița, unul de la Vuia și unul de la Tiț? Cu elevi, nu cu... Elevi, juniori. Copii de liceu, a plecat oameni foarte mulțumiți și au domnul Sabu, sunteți jurist, dacă nu mă știu. Nu sunt economist. Nu poți să-i ții. Copiii sub 16 ani nu poți să-i ții cu forța. N-ai nicio soluție. Ok, dar nu erau la metal. Nu erau jucătorii metalului, din păcate. Asta am vrut să vă spun. Vin scouterii să găsească talente în Reșița de care noi nu știm. Păi, demisia asta a venit târziu de tot. Demisia asta a venit târziu de tot. Eu așa consider. Eu personal așa consider. Eu știu o vorbă din bătrân, mai bine mai târziu decât niciodată. Domnul Samu, vorbiți-vă la
PSD, domnule, și vă dăm grupul, vă dăm președinția, Nu mai amestecați politica. vicepreședinte, dăm, domnule, n-are legătură cu politica. Dacă credeți că puteți să faceți treabă mai bună decât amăreții noștri de liberali, sunteți limitați noștri. Discutăm administrație și nu politică. Păi, administrativ, fotbalul nu este o prioritate, așa cum a spus-o și domnul primar. Dacă să dăm bani la fotbaliști și cu salarii, mai bine dăm la copilașii noștri din centru de copii și continuăm cu ei. Le dăm credit la 17 ani, la 18 ani, să intre pe teren, la Liga 3. După 2 ani în care s-au topit milioane de euro în trecut, clar. Domnul Sabu, pe vremea PSD-ului s-au topit mai mulți bani în divizia D. Înțelegeți dumneavoastră? Deci nu vorbiți că n-am topit mai mulți bani decât a făcut-o Stepanescu în 2 ani de divizia județeană. Ce dăm, domnule, luați, le-am zis și la colegii de la Consiliul Județean, le dăm și lor, să vină lângă noi, să vină să dea și bănuțul, că am văzut că îi dau cu părerea. Vreau să nu stârnim o confuzie și cu asta am încheiat. Atenție, când eu am venit la Primăria Reșița, Primăria Reșița cheltuia acești bani de care vă spun eu cu echipa din divizia D și în plus mai cheltuiam o sumă aproape similară pentru echipa lui Rufă. Eu l-am trimis pe Rufă acasă. Să nu uităm lucrul ăsta. Eu l-am trimis pe Rufă acasă și am înjumătățit costurile pe care noi le consumam cu Primăria Reșița. Atenție, să nu facem confuzii, să spunem că noi am cheltuit milioane. Vă spun eu, în 2 ani noi am cheltuit 1,2 milioane. Exact, am cheltuit. Dar cu tot cu handbal, atenție că am intrat și cu handbal în povestea asta de o bună bucată de vreme. Și repet că odată avem acolo centru de copii și juniori, de peste 300 de copii, cu peste 10 antrenori, dacă nu mă înșel, toți sau aproape toți foști fotbaliști ai Reșiței. Repet, este cancan, energia o irosim acum pe claxon. Haideți să apăsăm pedala de accelerație să mergem înainte cu lucrurile serioase pentru oraș. Mulțumesc. Domnul Popa, când ați de jumătății noastre cheltuieli cu Rufă? Vă referiți de la 100.000 pe lună la 50.000? Eu am fost consilier și mandatul trecut și am votat asta. Era domnul Crina la comanda primăriei. Era undeva în primăvara sau în toamna primăvara 2015. Domnul Sabu, pe vremea când s-a rezidat contractul cu Rufă. Pe vremea când s-a câștigat procesul cu Rufă. Vorbim despre confuz. Să domnule, n-ați mai avut nici voi bani. Atunci ați tăiat ăstuia banii ca să forțați pe noi. Deci fraza mă înjumătățit cheltuieli, nu și-are rost. Ba, își are rost pentru că domnul primar spunea că pe vremea vechiului mandat, dacă nu a dumneavoastră, Primăria Reșița din bani publici sponsoriza atât clubul de divizia județean, acest CS școlar, cât și asociația CS Metalul, care dădea bani în Rufă, unde există și o anchetă penală, unde există și un raport al Curții de Conturi, unde există multe lucruri. Deci erau 2 cluburi finanțate de Primăria Reșița. Asta vreau să spună domnul primar. Adrian a finanțat doar unul. Adrian, te aud bine de tot, microfonul merge. Nu, cred că microfonul e de mine. Îi dau la tine, îți bași. Sau vedem ce spuneam, că abia așteptăm. Anchetă. Vreți să facem anchetă sau audit, ca să fim bine? Nu, spunea cu Adrian că e o anchetă penală. Să vedem ce Dacă vreți să faceți audit, o să vorbesc cu colegii mei în primărie sau cu un audit. Dar dacă vreți să anchetă, va trebui să vă lăsați DNA-ul sau nu știu cui. Spunea colegul că ar fi o anchetă în desfășurare. Deci oameni buni, irosim gazul de umani. Haideți să mergem mai departe. Noi, oricum, vă spune la vot, nu doriți să vă dați nicio problemă, vedem, poate reușim să trecem, dacă nu, vom vedea cum mergem.